Bine v-am găsit, la mulți ani, să aveți o primăvară frumoasă pe care să o purtați în inimile noastre tot anul, până ce le vom revedea din nou, sper eu și la anul, pentru a reîntregi aceste urări, pentru a vă spune din nou cât de minunat ne simțim în mijlocul dumneavoastră și cât de mult vă prețuim și însemnați pentru noi. Vă mulțumesc pentru invitație. Noi v-am adus și o mică surpriză aici, una folclorică, alături de câte o floare care vrem să vă însenineze ziua. La mulți ani, să fiți iubite, să fiți sănătoase și să aveți un an așa cum îl meritați dumneavoastră, de poveste. Vă mulțumesc și vă iubesc din suflet.